prima întrebare, de ce am ales sistemul acesta de irigații prin picurare? Că ați văzut în primul episod de vlog că asta am făcut, am instalat furtunurile. Am ales metoda asta pentru că este mult mai comod pentru noi. În 2020, când am organizat prima noastră grădină, am făcut vaduri, practic un șanț în care puneam legumele și apoi mergeam și udam cu furtunul la fiecare. Ei bine, noi fiind plecați deseori de acasă, era o responsabilitate în plus pentru mama lui Ionuț, astfel că am decis să ușurăm munca ei și pe a noastră, bineînțeles, și să investim într-un sistem de irigații prin picurare. Practic am conectat un furtun la robinet, aici este un furtun de 1 țol, care mai departe se conectează cu țeava principală, care este de 40. Asta este țeava. Da, diametru. Și de la țeava principală, pe o parte și pe alta, avem furtunurile de picurare, care, deci după ce am făcut gaura folosind bormașina și freza specială, au fost conectate aceste garnituri la care se chinuie Nico foarte mult. Robinetul, care poate fi închis și deschis pentru fiecare rând în parte. Spre exemplu, poți uda un rând și altul nu. Deschizere, închis. Și apoi vine furtunul de picurare, care și aici e diferit în funcție de ce dorești. Noi am ales un furtun de picurare care are găuri practic din 10 în 10 cm, dar sunt și mai rare, dar ăsta e cel mai ok, e la recomandat. Bun, și așa continuăm cu țeava principală pentru fiecare rând în parte. Și acum o să vă arăt ce este în capătul acestui furtun. Este acest dop, el fiind legat de ceva, noi avem un par. Voiam să le spunem oamenilor de ce am ales distanța aceasta dintre rânduri, pentru că unii oameni aleg să pună benzile de picurare la o distanță mai mică ca să aibă mai multă recoltă, să zicem, să aibă mai multe plante. Noi am ales așa pentru că e o distanță care ne permite să mergem pe alee și lăsăm și plantele să respire, practic. Da, deci să avem spațiu să culegem roșii și din dreapta și din stânga. Da, așa e. Iar distanța dintre plante am ales, de fapt n-am ales-o, am respectat-o conform indicațiilor pe care le-am primit de la Anca în episodul al 2-lea de vlog și credem noi că o să fie ok. Nico, acum tu poți să ne spui câți metri avem. Grădina noastră are 20 de metri dintr-un capăt până în celălalt, astfel că noi am decis să punem coloana aceasta principală de care vă spunea Teo mai devreme, fix pe mijlocul grădinii. De aici pornesc în ambele părți câte 10 metri, deci fiecare bandă de picurare are 10 metri. Avem 10 pe parte, 10 pe parte, în total 200 de metri de furtun. Ultima dată am cumpărat o rolă care a avut fix 200 de metri de bandă de picurare și ne-a costat aproximativ 80 de lei. Celelalte, banda de coloana principală, dopurile, robineții, garniturile ne-au mai costat încă vreo 80 de lei. Zi de unde am avut sfaturi de prima dată, cine ne-a sfătuit? Referitor la metoda asta cu furtunurile prin picurare, am primit sfaturi întâi de la tata, pentru că am avut și noi în solar și în grădină același sistem. După care am fost la Matca, dacă știți de Matca, raiul solarilor din județul Galați, și ne-au mai dat sfaturi domnite acolo de la magazin, de unde am cumpărat în primul an. Iar ulterior ne-am mai uitat și noi la videoclipuri pe YouTube de cum să băgăm freza în coloana principală. Și apoi a fost și intuiție. Bun, deci am instalat totul, am explicat, sper, cum am instalat. Când plantăm? Deci prima dată instalăm sistemul de picurare. Da, după ce am pregătit tot terenul. Și apoi plantăm. Apoi plantăm. Noi am derulat un pic și statistica ne spune că și anul trecut și anul acesta am plantat în jurul datei de 6 mai. Asta a permis vremea și a fost și pentru că
de ce spun că a permis vremea? Citisem într-o carte că e ok ca plantarea să se facă atunci când solul are mai mult de 6 grade Celsius și, bineînțeles, temperaturile dintre noapte și zi să nu fie colosale. Acum facem o scurtă recapitulare cu plantele pe care le avem. Am cules și câțiva castraveți și acum Teo vă arată un pic cum arată castraveții la aproape o lună. Cred că e chiar o lună de când i-am plantat. Deci, practic, tu acum te plângi că ai prea mulți castraveți. Nu că am prea mulți, doar că mi-au depășit așteptările perioada de coacere a castraveților. Sunt și micuți relativ, pentru că ei se fac așa grăsunei, nu cresc lung. Ceea ce e bine, mâncăm castraveți. Vreau să vă arăt cum arată ridichile pe care le-am plantat noi pe 7 mai. Deși avem un inamic și altei vietăți numită cârtiță, îi place și ei și a venit ca să ne atace. Uitați aici un mușuroi. În sensul în care nu pot să dau acum cu freza, cu mașina.